Bună și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca la Mecha Beer Shade. Dacă mă întrebați de ce am făcut deja 2 meciuri și le-am câștigat, păi o să vedeți într-un episod. Nu vă spun, e secret. Vedeți într-un alt episod în care am făcut Mega Squeak. De asta mi se pare cam slab, că uite, îmi dă doar 900 damage. De-abia îmi scade din damage. Și o grămadă de viață de la el. Doar că cred că o să se upgradeze foarte mult. Și de asta, la început este foarte ușor. Da, chiar mă întreb, o fi power aici la Shade? Nu cred că este, sau... Vedem în alt meci. Dai. Adică cam prea ușor ăsta față de Squeak acolo. Chiar a fost destul de greu. Hai să jucăm tot cu Edgar și apoi o să încercăm cu Gigi. Doar că runda asta o să căutăm power pe hartă. Ah, da, am văzut. Este power. Mi-a părut. Este în celălalt colț al hărții. Puteți să mergeți pe aici. Mamă, este destul de mult drum. Chiar este mult până la power, până a ajuns la power. Mamă, poate o fi greu să ajungi până acolo, dar e foarte mult. Mamă, cât power este aici? What? Cât este? 16 power. Era mai bine dacă făcea 6-7. Dar, din păcate, asta e. Bun. N-am terminat? Gata. Cred că ar fi bun doar că cu celălalt gadget, Edgar. Ca să poți să sari rapid, să duci rapid. Și cred că ar fi bine prima dată să dai în Shade până ți se încarcă ultimata, să ți se încarce și de la gadget și apoi să sari acolo, să-i power-ul. Mami, Mandy, pe harta asta ghisă, că hai pe Squeak înțelegeam un pic, dar pe această hartă îl lasă da și el în power. Bun. Ok. Părea ușor să ajungi cu ultimata. Mai bine îți iei Edgar, îți faci ultimata. Și îl dă cu ceva ca cu Squeak. Dă cu biluțele astea. Dacă stai pe mijloc, așa, pardon, nemișcat. Ce se întâmplă? Îți dă mult damage? E prea slab și dacă stai nemișcat, nu-ți dă mult. Bu. Bun. A terminat Hyper Charge. E cam ușor. Videoclipul ăsta o să fie foarte scurt. Că doar un match mai trebuie.
Eu vă spun Edgar mai bine, doar că cu celălalt ghice, că parcă s-a încărcat prea greu ultima dată. Nu știu, cred că i-a dat debuff sau poate pe modul ăsta se încarcă mai greu. Care cumva nu înțeleg. De pe 5 minute, știi, deja suntem la ultimul meci. Gata. Și cu Cici. Aoleu, dar cu Cici am uitat că nu poți să-ți încarci viața. Edgar, main, Edgar. Mamă. Hai că o să mai încerc o dată. Că cine știe. Că ar trebui cu Cici să îți încarci rapid ultimata. Și apoi să te duci la pauză și gata, ești bun. Dar cred că ceva care trebuie, ceva care care își face heal într-un lucru. Că Gigi și cu ultimata totuși, până și un carcă mare. Nu, main Edgar. Dacă vreți să terminați ăsta, shade post, main Edgar. Main. Cu altceva cred că n-aveți. Și cu gadgetul ăsta de viață. Descurc, chiar dacă nu prea trebuie, totuși cine știe. Nu este prea slab acea când aveam Edgar ca acum. Doar că de când am luat pe Gigi și am încercat, parcă mi-a schimbat părerea, nu e atât de ușor. Brawlerul este prea puternic. Că totuși și de acum parcă a venit problema. Uite, Edgar și ăsta e pro player, știe. Adică este bun, știe cu ce se joace, cu Edgar. S-a dus și la început pe power. Dar cred că-mi schimb părerea. De la Shade. Mi s-a părut ușor, dar acum parcă s-a activat. Vă trebuie ceva care dă viață, cred că Edgar. Că Edgar e cam prea OP, că îți faci viața în continuu. Că și pe Showdown, dacă îi prinzi de la apropiere, dacă nu prinzi un brawler care îți dă one shot sau îți dă stun și apoi te omoară, e cam prea OP. Hai să vedem. Dar vă spun că nu merită foarte mult să terminați poșii, că aici la Mega Love Potion Squeak nu mi-a dat mare lucru. Mi-a dat doar un chest care nu mi-a picat nimic bun. Da, chiar, ce-o fi asta? Hai să jucăm cu un brawler ca să vedem. Un brawler așa care la multe trofee. Că-s curios. Ce-o fi asta? Ce? Ați alege el brawlerul cu care te bați? Și ce faci? Și la solo showdown nu bași ca nicio... cu brawler noi mai mult. Că mina nici nu am. Ce face? Dă cu papucul. Bam, bam, boom. Ok. Ce... Prima ce face gadgetul? E bun, e OP, că-ți face în continuu asta. Hai hai să vedem ce face. Adevărat, dă-i hituri. Cred că îți dă
scut. Dar de unde și-a făcut viața? Ce de la tornado îți faci viața? Sau de la hypercharge? Nu înțeleg brawlerul ăsta. Nu. Trebuie să vedem. Prima asta. Sper că s-a pus ca win. Și-ți dă și-ți dă un hypercharge, am înțeles. Atâta cu acest episod. Pa, pa!